Rărirea fructelor, mă refer la specia măr, care avem în partea dreaptă aici, da? Ăsta e mărul, dar și la păr avem un rând vis-a-vis. Deci este o operațiune obligatorie, nu e facultativă. De această operațiune depinde dacă mai avem sau nu fructe în anul următor. Dacă nu facem această operațiune, dacă nu o facem la timp în special, și o să vorbim de perioada asta când se face, de asta depinde anul următor dacă avem sau nu avem fructe, sau vom avea foarte puține sau foarte multe. Rărirea fructelor este o operațiune importantă și se petrece între doi timpi. Timpul 1 de pornire și timpul 2 de oprire. Timpul 1 de pornire, deci de începerea răririlor fructelor, este dat de căderea fiziologică, adică mărul și părul își dă o parte din fructe jos. Vedeți, avem aici o multitudine de fructe. O să fac o scurtare. Avem foarte multe fructe, vedeți? O parte dintre aceste mere, pomul le dă jos. Uitați, care deja au rămas mai mici, pe aici, pe aici, pe aici, le dă jos. Dar oprește o parte importantă. Zic eu, oprește mai mult decât ar putea să ducă. Nu că nu le-ar duce, le duce până la final. Le face mai multe ca să mulțească el ca specie, dar pentru noi ca și producție, calitate, nu corespunde. Și atunci, după ce face el căderea fiziologică, adică dă toate aceste fructe pe care consideră el că trebuie să le dea jos, venim noi imediat după această cădere fiziologică și mai facem o rărire. Și cum facem noi? Venim și o oprim în funcție de câte inflorescențe avem pe o ramură de rod, lăsăm câte un fruct, maxim 2. Bun. Același lucru se întâmplă și la păr. Tot cădere fiziologică. La el să facem mai repede un pic decât la măr, dar cam în aceeași perioadă. Bun, ăsta e momentul de pornire. Dar ia să vedem până când facem noi rărirea. Aici este foarte important, foarte, foarte important. Dacă lăsăm mărul și părul cu încărcătură mare, cum e cazul nostru de aici de față, până când vedem că ramurile se rup, se dezbină sau se frâng și punem de înainte niște propte, niște araci acolo, ca să susțină, legăm cu oațe, cu șfori, tot felul de minuni pe acolo, pe pom, una de alta, legăm ramurile să nu se rupă. Și vedem că totuși sunt multe și atunci venim și rărim merele, este tardiv. N-am făcut nimic. Cu siguranță în anul următor nu mai avem fructe sau vom avea foarte puține. De asta am spus că este foarte, foarte important. Momentul cel mai târziu în care noi putem să facem această operațiune este sfârșitul lunii iunie. Începem pe data de 1 iunie și ne oprim la sfârșitul lunii. Tot ce facem după această dată e posibil să fie tardivă. Adică aceste fructe rămase în pom vor influența negativ inducția antogenă, adică crearea de munguri de rod pentru anul următor. Cum se face rărirea, o facem în felul următor. După ce au căzut aceste o parte din ele și pomul a hotărât el ce să oprească, noi venim și mai facem o intervenție. Uitați, asta este o inflorescență. Pomul va da jos cu siguranță floarea asta și floarea asta. Cele două fructe care deja sunt rămase în urmă. Se vor îngărbeni la peduncul aici, pe toată lungimea și pică singure. De asta spun că noi intervenim după ce pomul își face căderea fiziologică. Și spunem că le-a dat jos, da? Pomul. Au rămas 3 mere. 3 mere pentru noi, la avem și foarte multe inflorescențe, sunt foarte multe. Și atunci ce facem? Mai rărim, mai scoatem unul. Pe care îl scoatem dintre acestea? Scoatem pe unul care e mai firav și care este mai apropiat de celălalt măr. În cazul nostru este mai firav, da? Și rămân 2 mere. Dacă suntem în situația în care trebuie să lăsăm un singur fruct pentru că avem multe inflorescențe și să vrem să avem calitate, mere foarte mari, atunci ce facem? Lăsăm mărul de mijlocul inflorescenței, adică pe acesta. Vedeți? Acesta este din mijlocul inflorescenței. Scoatem pe cel lateral și lăsăm un singur măr. Alt exemplu. Uitați asta de aici. Pomul acum e posibil să dea jos
mărul ăsta sau să nu-l dea jos. Va rămâne cu siguranță 4 mere. Cel mai probabil va rămâne 4 mere. Ce facem noi? Venim după această cădere fiziologică, când deja mere sunt galbene pe jos, fructele acestea mici cu peduncul cu tot sunt căzute jos, așa, venim și ne uităm câte mere oprim. Oprim mărul central și încă unul care este mai îndepărtat. Deci, oprim mărul central ăsta, că este cel mai mare. Întotdeauna mărul central este cel mai mare. Prima floare care apare din această inflorescență. Scoatem încă 2 și lăsăm 2 mere. Dar am spus mai înainte, dacă vrem să facem producție de calitate, mere mari dimensiuni, lăsăm mai multe inflorescențe cu un singur măr și scoatem și pe cel de-al doilea. Dar am spus doar după căderea fiziologică, pentru că e posibil ca pomul să mai dea jos și din aceste mere. La păr facem la fel. Vedeți, am spus că părul e deja mai avansat un pic. Deja s-au îngălbenit, vedeți? Urmează să pice. 1, 2, 3. Deci acestea vor pica imediat în câteva zile. În 2-3 zile vor fi pe jos, galbene. Dar mai avem acum, încă ce? Mai avem încă 4 pere. Ia vedeți aici. Și cum le avem? Avem una mai mică. Vedeți, aici este invers față de situația mărului. Inflorescența are mai multe flori, mai multe fructe. La măr, centralul este cel mai mare măr, iar la păr, părțile laterale pe extremă sunt mai mari decât cel central. Care le oprim noi? Oprim 2 pere care nu se lipesc între ele. Vedeți? Oprim pe ăsta și pe ăsta, sau pe ăsta, cum vrem noi. Pe acesta sau pe acesta. Eliminăm unul și a oprit 2 pere. De ce nu lăsăm perele apropiate? Pentru că între ele se fac depunerile de ouă, fie de vierme, fie se mulțește puricile melifer. Puricile melifer, în special la păr, iubește foarte mult părul, se instalează între pere și acolo să ajunge substanța mai greu. Face și un lichid de protecție care să acopere aceste larve, să nu ajungă substanța la ele și ele se mulțesc acolo, să hrănesc, înceapă fructele, se întărește zona respectivă, se deformează, rămân adâncite, se vede clar pe piață că au fost atacate de puricile melifer, zona aia nu se mai poate consuma, pentru că este întărită. Formează acele sclereide în interior și nu mai poate fi consumată zona aia din fruct. Și atunci noi trebuie să știm chestia asta, când le rârim, facem în așa fel încât fructele să nu se apropie. Dacă vedem că totuși nu avem de ales și avem 2 fructe doar care sunt apropiate, mai eliminăm unul și lăsăm pe cel mai frumos, vom avea o pară frumoasă. V-am spus care este rolul acestei lucrări, care este importanța, deși foarte multă lume spune că nu se îndură să facă această operațiune, este cea mai mare greșeală care putem să o facem, să nu facem lărirea fructelor. Ăsta a fost tutorialul, Trofium este numele meu. La revedere și succes pe toată linia!